Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Se spune că de ceea ce fugi nu scapi, așadar m-a prins și pe mine puțin răceala sezonul acesta, însă nu m-a prins în decembrie atunci când a fost gripa și nici săptămâna trecută, dar cu puțin nas înfundat mergem mai departe către Diaxa Light Gaming V2. Înainte să spuneți că am mai făcut review la așa ceva, ei bine, n-am mai făcut review la acesta deoarece mergem pe o platformă Intel. Așadar este un build de gaming ceva mai ieftin, adică nu este extraordinar de scump, destul de performant, însă vom vedea acestea în minutele ce urmează. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Să nu uităm și de componente. După cum am menționat mai devreme, rulăm pe o platformă Intel și anume un i5 8400, 6 nuclee, 6 fire de execuție și este răcit cu un, ei bine, are un nume mai ciudat, se numește Ryzen Tech Juno X, un cooler puțin mai diferit. De ce? Pentru că radiatorul nu este pur și simplu un bloc pătrățos, ci cumva se învârte de jur împrejurul elicei. Mergem mai departe către placa de bază și anume un Asus Prime H310M liniuță R. Placa grafică este un Gigabyte WindForce 2 Overclock Edition de 6 GB, iar chipsetul video este un GTX 1060. Memoria sistemului este de 8 GB într-o singură plăcuță DDR4, adata primer la 2666 de MHz. Am putea spune că este o frecvență chiar diabolică. Stocarea este făcută pe două medii, un SSD adata de 128 de GB și un HDD Seagate Barracuda de 1 TB. Componentele sunt alimentate de o sursă Segotep de 500 de W și montate într-o carcasă de la același producător și anume Lux 2 White. O carcasă cu panou lateral din plexiglas și un design puțin futurist. Să nu uităm, această carcasă are dotare stock 3 ventilatoare RGB. Înainte de a merge mai departe la benchmark-uri, aș vrea să vă povestesc despre experiența mea cu Windows-ul în limba română, deoarece nu am fost atent atunci când am instalat, am dat next, practic am dat următorul. În fine, știi să menționez de meniul acesta din dreapta. Vizualizare, sortați după, reîmprospătare, cine mai dă un tic-tac sau habar n-am, lipire, comandă rapidă și cel mai mult, anulare copiere și refacere copiere. Ca să-mi dau seama exact ce înseamnă Ctrl-Z și Ctrl-Y, dar Ctrl-Z este pentru undo, ei au tradus anulare copiere. Practic vrei să copiezi ceva și la un moment dat spui, bă, nu mai copia, te rog eu frumos, știi, și gen, rămâi cu cutia aia acolo în aer. Cum se numea? Aia cu obțineți ajutor? Așa mă, chiar se numea sfaturi, nu cred. Obținem sfaturile, hai să vedem ce sfaturi ne dă Microsoft. Personalizați-vă PC-ul. Deci au tradus absolut tot. N-au fost în stare să traducă PC-ul, să traducă computerul personal, dar și acolo, dacă numești computer, nu e chiar tradus. Ar trebui să fie unalta de calcul personală. Cam așa ar trebui să sune. E o ideea mea, dacă aveți alte sugestii, lăsați-le în comentarii. Bun, trecem mai departe, ne-am amuzat destul. Hai să pornim benchmark-urile. De fapt, să ne uităm la benchmark-uri, tu dispari de aici. TimeSpy, 4236 de puncte scorul general și 4160 de puncte scorul grafic. De asemenea, Firestrike, 10.690 de puncte scorul general și 12.581 de puncte pentru placa video și în final avem și Cinebench cu 914 puncte. Ceea ce vreau să spun este că acest i5 are performanțe destul de bune la banii lui pentru gaming și vom vedea imediat cum se descurcă și în jocuri. E bine, ne jucăm și Fortnite, totul este dat pe Epic Full HD, așadar nu avem nici o problemă. Momentan avem în jur de 100 de cadre pe secundă, în momentul acesta scăzusem la un moment dat pentru câteva secunde către 90 de cadre pe secundă. Procesorul este folosit în proporție de 51%, are o temperatură de 70-72 de grade Celsius, iar placa grafică stă în 98-99%, având o temperatură de 76 de grade Celsius. În momentul acesta ne fățim pe aici pe hartă, nu am scăzut sub 80 de cadre pe secundă până în momentul acesta,
Așadar, media ar fi între 90, 100, 110, chiar și 120 de cadre pe secundă, în funcție de zona unde te afli și în funcție de zona în care construiești. Setările în Battlefield 5 au fost date pe High, Maxim, Ultra și așa mai departe, rezoluția rămânând Full HD în continuare. De asemenea, avem în jur de 60-70 de cadre pe secundă. Placa grafică în continuare este folosită în proporție de aproximativ 100%, mai precis 98-99%, are 60 și 70 de grade, iar procesorul stă în 90% cu 71 de grade Celsius. Așadar, nu văd de ce nu te-ai putea bucura de un gameplay în Battlefield 5 fără absolut niciun frame drop sau fără absolut nicio sacadare. În momentul acesta avem 70 de cadre pe secundă, dar având în vedere că este o placă nu neapărat destul de veche, dar ținând cont de noile tehnologii cu RTX și de plăcile cu 2070, 2080, 2080 Ti-ul, care sunt foarte scumpe în momentul acesta, ei bine, aceasta se descurcă foarte bine, inclusiv în Battlefield 5, dar trebuie să țineți cont și de faptul că acest joc este foarte bine optimizat. Mergem mai departe în PUBG, unde de asemenea am dat totul la maximum și mergem pe o rezoluție Full HD. Avem 70-75 de cadre pe secundă. De data aceasta placa grafică este destul de forjată, aș putea spune, deoarece stă în 99% și are o temperatură de 73 de grade Celsius. Procesorul, în schimb, o duce foarte bine. Este folosit în proporție de jumătate, dar văd că nu stă constant la o utilizare, adică variază între 35, 39, 40 sau 50-55%. Ceea ce este important este că nu se duce în 100%, chiar dacă acest joc nu este extraordinar de bine optimizat. În ceea ce privește temperatura acestuia, se învârte undeva în jurul valorii de 60 de grade Celsius. În continuare ne fuțim pe aici pe hartă, avem 68-70 de cadre pe secundă. În momentul acesta am crescut la 80, însă variază foarte mult în funcție de zona unde te afli. De exemplu, aici unde suntem cu mașina, sunt foarte multe elemente de randat, adică copăcei, iarbă, acel teren accidentat, inclusiv mașina care se mișcă foarte repede. Dar, cu toate acestea, din nou nu avem probleme în ceea ce privește gameplay-ul. Totul se mișcă fluid, cursiv, iar experiența este neîntreruptă. Așadar, inclusiv la jocurile de genul acesta, jocurile competitive, acest sistem se descurcă foarte bine. De asemenea, ai putea să mai scazi nivelul detaliilor și vei avea cadre ceva mai mult. Însă, având în vedere că totul este la maximum, la o rezoluție Full HD, din punctul meu de vedere se mișcă foarte bine și se descurcă chiar foarte bine.
bine, în final ajungem și la jocul meu preferat, și anume GTA 5, unde am dat totul pe high, very high, însă Reflection, MSA și MSA l-am dat pe off și am folosit FXAA. Așadar, în lumea aceasta foarte frumoasă, lumea virtuală, sau mai bine spus lumea lui GTA 5, lucrurile stau foarte bine, avem 60-70 de cadre pe secundă, undeva în zona aceasta. Placa grafică este folosită în proporție de 70-80% și are o temperatură de, imediat pentru că am un banner pe fundal, 68 de grade Celsius. De asemenea, procesorul stă în jur de 69-75%, l-am văzut să urce până la 75%, iar temperatura acestuia este de 63-64 de grade Celsius. În continuare ne fuțăim pe aici prin oraș cu mașina bușită, cu o copie de Volkswagen și în spate seamănă ceva, nu neapărat cu un lăstun. Era o mașină care semăna foarte bine cu spatele acestei furii albe pe această șosea, însă ne putem fuțăi, putem să omorâm oameni, putem să ne luăm bătaie și putem să fim arestați de poliție la 70 de cadre pe secundă. De asemenea, nici de data aceasta nu avem întreruperi sau sacadări, așadar experiența de gameplay este foarte bună inclusiv în GTA 5. În ceea ce privește performanța acestui calculator, chiar dacă nu este ultima generație de placă video, acesta poate să ruleze jocuri de tip AAA, sau mai bine spus ultimele răgnete de jocuri, fără absolut nicio problemă. Însă trebuie să ții cont de faptul că rulăm la o rezoluție Full HD. În momentul în care vei avea un monitor cu o rezoluție 2K și vei încerca să crești rezoluția, vei avea considerabil o scădere de cadre. Ei bine, a venit și momentul concluziilor. Ce voiam să menționez, sau mai bine spus, un singur lucru mai trebuia menționat: temperatura procesorului și temperatura plăcii grafice au avut un pic de 74 de grade Celsius. Nu înseamnă neapărat că este un lucru rău, dar ar fi recomandat să ai un setup, un locul unde ții calculatorul, să-l ai foarte bine ventilat, adică nu-l ține de desubt, undeva sub birou, unde ar fi locul unui calculator, să spunem așa, deoarece este spațiul închis și airflow-ul de aici din spate ori se lovește de perete, ori se lovește de birou în sine. Așadar, ai grijă să ai și locul unde ții calculatorul ventilat, ca să nu atingi temperaturi mai mari de 74 de grade. Cum ar fi în momentul acesta, am destul de mult spațiu pentru aer, ca el să poată să circule liniștit. Dar, în ceea ce privește performanța acestui calculator, pentru prețul care se învârte în jur de 3500 de lei, ei bine, este un calculator mai mult decât decent, sau un sistem mai mult decât decent. De ce? Pentru că, exact cum am menționat și mai devreme, este în stare să ruleze jocuri foarte complexe, dar și jocuri competitive. De asemenea, ar fi bun și pentru ceva productivitate, randare video și așa mai departe, însă dacă vei vrea să randezi videoclipuri 4K, vei avea destul de așteptat. Așadar, în cazul în care achiziționezi acest calculator, gândește-te la un viitor upgrade, la încă o plăcuță RAM de 8 GB ca să faci dual channel. Acest lucru te va ajuta și în rata de cadre pe secundă în jocuri. Vor fi cel puțin 10, 15, de ce nu chiar și 20 de cadre pe secundă în plus față de un sistem care este single channel. Dar, chiar și așa, în această configurație, performanța nu scade sub 60 de cadre pe secundă. Asta înseamnă că vei avea posibilitatea să te joci și alte titluri care vor apărea peste un an jumate, de ce nu chiar și 2 ani de zile. Însă, va trebui să scazi puțin calitatea și eventual, depinde de joc, depinde cât de bine va fi el optimizat, s-ar putea să fii nevoit să rulezi la o rezoluție HD, nu Full HD. Ca o notă de final, chiar dacă alegi
Light Gaming V2 cu Intel sau Light Gaming V2 cu AMD, e bine, în funcție de bugetul fiecăruia, performanța este asemănătoare. De asemenea, trebuie să ții cont că pe gaming, Intel-ul întotdeauna a fost mai bun și este mai bun chiar și la ora actuală. Însă, pe multicore processing, AMD-ul, ei bine, ai putea spune că a șters cumva cu Intel-ul pe pământ. De pământ, sub pământ. I-a obliterat, efectiv. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Diaxa Light Gaming V2, versiunea cu Intel. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. De asemenea, vei găsi și linkuri către acest calculator sau acest sistem preconstruit, dar și alte linkuri utile către alte sisteme preconstruite pentru fiecare buget și, bineînțeles, pentru pretențiile fiecăruia. De asemenea, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest sistem în secțiunea de comentarii mai jos. Și tu ai Windows în limba română? Ai putea să te descurci cu Windows în limba română? Până data viitoare, salut și puneți Windows în engleză!